Kitul oaselor, sprijinul perfect pentru un sistem osos puternic. Oasele sănătoase sunt esențiale pentru mobilitate și un stil de viață activ. De aceea am ales kitul oaselor, o combinație perfectă de nutrienți esențiali care susțin sănătatea sistemului osos și articular. Iată ce conține și cum ajută fiecare ingredient. Colagen bovin ajută la menținerea elasticității și rezistenței oaselor, articulațiilor și pielii. Și ce conține? Conține acid folic, esențial pentru regenerarea celulară și sănătatea țesuturilor. Vitamina C contribuie la producția de colagen și protejează împotriva stresului oxidativ. Vitamina E, antioxidant puternic ce protejează celulele și susține regenerarea țesuturilor. Biotina sprijină sănătatea pielii, părului și unghiilor, dar și metabolismul celular. Selenium ajută la protecția celulară și funcționarea normală a sistemului imunitar. Supercal, o combinație esențială pentru sănătatea oaselor. Ce conține? Calciu, mineral fundamental pentru densitatea osoasă și prevenirea osteoporozei. K2 ajută la distribuirea corectă a calciului în oase și previne depunerea acestuia în artere. Vitamina D3 crește absorpția calciului și susține sănătatea sistemului imunitar. Vitamina C este esențială pentru formarea colagenului și protecția oaselor împotriva deteriorării. Glucozamina, un compus esențial pentru regenerarea cartilajelor și menținerea flexibilității articulațiilor. Este ideal pentru prevenirea și ameliorarea durerilor articulare. Dacă și voi vă confruntați cu aceste probleme, scrieți-mi sau veniți pe Facebook Elena Sulei și vă voi ajuta cum să-l procurați.